No, salutare oameni buni, eu sunt Bobo și astăzi vom face tutorial la Catlip. El arată cam așa. Dar înainte să începem și acest tutorial, nu uitați, vă las aici Instagramul meu, dați un pumn butonului de follow, acolo mă puteți contacta pentru orice detalii în plus pe care le aveți nevoie pentru oricare tutorial de pe acest canal. De ce anume ai nevoie pentru acest Catlip? În primul rând de o încălzire foarte bună, iar în al doilea rând de săritura de precizie. Iar dacă nu ai învățat încă precizia, nu uita, ai aici la i-ul acesta, la carduri, tutorialul pentru săritura de precizie. Intră la el, după care revin aici ca să înveți Catlip-ul. Catlip-ul este o mișcare destul de utilizată în parkour. Ea te ajută de asemenea ca wallrun-ul să escaladezi un perete. Ca să reușești să faci acest Catlip, ai nevoie de câțiva pași pe care trebuie să-i urmărești cu foarte mare atenție. Din săritura de precizie poți învăța foarte ușor Catlip-ul. Ideea e că trebuie să urmezi exact aceiași pași de la precizie dacă vrei să faci Catlip-ul de pe loc, dar poți să faci Catlip-ul la fel și din alergare. Tot ce trebuie să știi e că contactul cu peretele prima oară trebuie făcut cu picioarele pentru a atenua tot impactul, iar apoi cu mâinile. Când faci primul contact cu peretele, trebuie să știi că nu îl vei face cu toată talpa, îl vei face la fel ca la precizie cu pinjaua. Pinjaua trebuie să fie la nivelul fundului. Am să vă arăt un cadru din lateral să înțelegeți. După ce ai reușit să faci acest prim contact cu peretele, urmează să agheți mâinile și să rămâi în poziția de Catlip. Ca să reușim să rămânem lipiți de perete, trebuie să știi cum să te prinzi cu mâinile în vârful peretelui, da? În primul rând, nu pui toată palma deasupra și rămâi atârnat. Nu scoți degetul mare aici. Degetul mare trebuie să fie sus și urmărește să agheți doar cu degetele, da? Doar cu degetele agățăm peretele și acolo rămânem. Nu uita, primul contact e cu picioarele și la scurt timp urmează să adaugi și mâinile. Primul lucru, vin picioarele, între timp se pregătesc mâinile, da? Este o mișcare pe care o faci aproape deodată, doar că picioarele ajung un pic mai repede pe zid decât mâinile. Trebuie să atenuezi impactul cu picioarele. E exact ca la precizie și ca la orice altă săritură de la înălțime. Atenuăm tot impactul cu picioarele. La finalul acestui videoclip o să las câteva cadre în care dau câteva exemple de Catlip și o să înțelegeți foarte bine în ce situații se pot da Catlip-ul, din alergare sau de pe loc. Bun, fraților, am încredere în voi că puteți învăța foarte repede și foarte ușor și acest Catlip. Nu uitați, exersați tot mai mult și totul va fi din ce în ce mai ușor. Nu uitați, vă las aici Instagramul meu pentru orice altă întrebare sau nelămurire pe care o aveți pentru toate tutorialele de pe acest canal. Iar dacă v-a plăcut și acest tutorial, nu uitați să dați un pumn butonului de like, să strângem cât mai multe like-uri și la acest episod, să-i dăm un share să-l vadă cât mai multă lume și bineînțeles să ne abonăm la canal. Ne vedem la următoarele tutoriale. Pa, pa!